dragi iubitori de artă. Ne-am întâlnit din nou în galeria noastră de artă, la orașul Târgu, sub deviza unei expoziții ce a spart barierele așteptărilor. De fapt, eu am vrut să-i spun colegul nostru și o să spun acum în public, el nu a adus o expoziție aici, a adus două expoziții la număr de lucrări, iar ca și conținut hermeneutic, fiecare lucrare prezintă un bagaj ce îți dă fix impresia și te lasă să treci titlul pierdut în grafit. Cred că titlul, dacă nu, eu am venit de 2 ori azi în care și asta e a treia oară. Am vrut să le mai revăd o dată înainte de expoziție, ca să simt acest mesaj al titlului. Într-adevăr, un singur lucru cred că ar fi putut să încheie Armin, colegul nostru, și cred că își va da seama cuvântul, pentru că circulă foarte mult cranii și m-a dus cuvântul la Shakespeare. Și toată povestea asta, toată enciclopedia asta de imagini nu face să te pună cuvântul dincolo de faptul că ești pierdut, îți vei pune întrebarea a fi sau a fi. Fiecare dintre voi care ați venit să adevărați lucrările, vă reinvit să le reconsumați, să le refiltrați, să descoperiți macro infinit, micro infinit, detaliu în ansamblu, mesaj, conținut, culoare, compoziție, toate sub devizul neo-expresionismului cu influență popară. Armin, prin istoria vieții lui, prin călătoriile pe care le-a avut în Statele Unite, era normal să vină ilustrat de acest curent de acolo, ceea ce de așa e mult pentru Târgușii. E mult. O expoziție ce calitativ ar trebui să meargă de aici în marile orașe, unde cu siguranță va fi și cu siguranță o să vedem cu toții feedback-ul viitoarelor lui expoziții. Nu ne punem la vorbă, aș că eu sunt pierdut de așa. Mulți colegi mi-au spus că ai emoții. Am emoții date de aceste lucrări, care efectiv pe mine m-au tulburat. Sper și pe dumneavoastră și aș vrea să dau cuvântul colegului nostru din filială, să spună și el câteva impresii, dar nu înainte de a mulțumi șefului de cercetare Constantin Dândruș, Consiliul Local de Târgu și Primărie, cu domnul viceprimar, care este prezent reprezentantul Centrului Dândruș, Laurențiu Stoicu și ceilalți colegi care ne-au ajutat moral, cu sfaturi și care cred că nu o să lăsăm armele așa repede jos. Noi artiști. Iar colegii ceilalți care au lipsit astăzi nemotivat în acest eveniment, eu cred că sunt niște activiști care s-au dus să-și cumpere bulioni, iar noi trebuie să avem grijă să nu vină, că e o tendință acum pe lucrările de artă și să avem grijă de acești colegi. Am ca unul. Acum are, te rog, să ne spui 2 cuvinte. Mulțumesc pentru cuvintele frumoase. Vă mulțumesc și dumneavoastră că sunteți prezent la vernisajul expoziției Pierdut în tranziție. Sunt lucrări concepute cam din 2018 până anul acesta, iar multe din ele chiar în perioada pandemiei, care ne-a afectat pe toți, mai mult, alții mai puțin, dar cumva s-au răsprânt asupra psihicului nostru. Faptul că am fost închiși în case, faptul că am pierdut prieteni, rude, foarte mulți oameni au murit pe nedrept. Ce puteți, sau ceea ce am încercat eu să aduc în aceste lucrări sunt niște povești, fiecare tablou. Eu m-am preferat să spun ca un traseu de timbre. Sunt niște povești. Iar toate sumate au adus acest titlu Pierdut în tranziție.
mulți, atât social cât și cultural, suntem toți. Din păcate. Ar trebui să fim mult mai sus, mult mai departe, ca țară, ca spirite, ca noi, ca ființe umane, cumva degradarea socială și spirituală care trece de mulți ani, ne duce tot în jos și un mare păcat. Poate unele lucrări par așa mai tenebroase, dar printre ele, dacă o să aveți răbdare să încercați să le deslușiți mesajele, că sunt pline de semiotică, veți găsi foarte multe mesaje de iubire, mesaje pozitive, care ne obligă să ducem povestea vieții mai departe și să ne aducem mai multe frumos de oameni care nu mai sunt dintre noi. Tot ce s-a întâmplat în ultimii ani. În continuare, ce să vă spun, vă urez vizionare plăcută și să încercați așa. Să mai chemați și prieteni. Eu cred că este o expresie care spune multe povești și cam toți ne regăsim în acele povești. Vă mulțumesc pentru faptul că sunteți aici. Bravo! Expoziția va fi prezentă pe simenzile galeriilor municipale Constantinul Buj din Târgu Jiu timp de 2 săptămâni. Deci avem timp să retrăim. Chiar o să fac o propunere directorului Centrului Vârfuș să scoată și niște scaune, pentru că e la o expoziție de aglomerată și chiar e nevoie de un scaunel să stai, poți să te lași pătruns de fiecare lucrare în parte. Cu această ocazie declarăm vernisajul deschis și vă invităm la un pahar de vorbă în compania artistului și a prietenilor iubitori de art și a colegilor artiști. Vă mulțumim! Asta e valabil și pentru tine.
Gorjan Armand Land și-a expus lucrările la Galeria de Artă Constantin Brâncuș din Târgu Jiu. Expoziția este deschisă până pe 4 decembrie sub denumirea de Lost in Transition. Mai multe detalii despre acest concept ne-a oferit Armand Land. Expoziția Lost in Transition este a 11-a expoziție personală pe care o am. Sumează un număr de 28 de lucrări. Sunt lucrări din ultimii 2-3 ani, dar cam din ultimii 5 ani. Marea majoritate a lor fac parte din perioada pandemică, în care toți ne-am confruntat cu tot felul de situații și stări emoționale mai mult sau mai puțin bune. Iar în lucrările de față, tocmai asta am vrut să simbolizez toate problemele și tot ceea ce mi s-a întâmplat în acea perioadă. În ceea ce privește viitorul artei în Târgu Jiu, Armand a declarat pentru 1+ TV că este optimist, având în vedere trecutul artistic și cultural al orașului. Eu sunt un optimist. Ar trebui să aibă la ce trecut artistic și cultural a avut orașul Târgu Jiu și l-are prin prisma lui Constantin Brâncuș, dar nu știu, e un pic cam greu în ultimii ani, cumva este un declin în ceea ce privește evenimentele, privesc evenimentele culturale, nu neapărat prin ceea ce aduc creatorii de frumos, mai mult a consumatorilor de frumos, că sunt din ce în ce mai puțini care sunt prezenți la astfel de evenimente și este un mare păcat. Frumosul ține de toți, nu doar de artistul care creează, indiferent că e pictor, sculptor, muzician, actor, fiecare își aduce aportul pentru comunității locale, iar comunitatea locală trebuie să răsplătească prin prezența la astfel de evenimente. Ba da, are viitor prin prisma faptului că sunt mulți artiști foarte buni la nivel de județ Gorj. Artistul ne-a mai spus și când vor avea loc următoarele vernisaje. Ceea ce privește Uniunea Artiștilor Plastici, da, pentru că există un calendar, acum lucrăm la calendarul pentru 2023, iar în ceea ce mă privește, e prematur să spun, am avut această expoziție după 3 ani de zile de pauză la Târgu Jiu, expun mai mult în București și alte orașe din România, iar anul viitor o să am 2 expoziții în București și încă lucrez la câteva proiecte și în alte orașe. Artistul gorjan Armand Land și-a expus lucrările la galeriile de artă Constantin Brâncuș din municipiul Târgu Jiu. Expoziția este deschisă publicului până pe data de 4 decembrie. Cei care au participat la vernisaj au putut vedea lucrări interesante ale expoziției intitulată Lost in Transition. Curatorul acestei expoziții este Florin Gheorghiu. Fiecare lucrare prezintă un bagaj ce îți dă fix impresia și te lasă să trăiești titlul artistului. Pierdut în tranzit. Cred că titlul, dacă nu, eu am venit de 2 ori azi în galerie și asta e a 3-a oară. Am vrut să le mai revăd o dată înainte de expoziție ca să simt acest mesaj al titlului. Într-adevăr, un singur lucru cred că ar fi putut să încheie Armin, colegul nostru, și cred că își va da seama cuvântul, pentru că circulă foarte mult craniu și m-a dus cuvântul la Shakespeare. Și toată povestea asta, toată enciclopedia asta de imagini nu face să te pună cuvântul dincolo de faptul că ești pierdut, îți vei pune întrebarea a fi sau a nu. Artistul târgujian a explicat că mai multe lucrări au fost realizate în timpul pandemiei, o perioadă dificilă de tranziție care a inspirat și titlul pe care îl poartă expoziția Lost in Transition. Sunt lucrări concepute cam din 2018 până anul acesta, iar multe din ele chiar în perioada pandemiei, care ne-a afectat pe toți, unii mai mult, alții mai puțin, dar cumva s-au răspândit asupra psihicului nostru. Faptul că am fost închiși în case, faptul că am pierdut prieteni, rude, foarte mulți oameni au murit pe nedrept. Ce puteți, sau ce am încercat eu să aduc în aceste lucrări sunt niște povești, fiecare tablou. Eu am preferat să le spun ca un clasă de timbre. Sunt niște povești. Iar toate resumate au adus acest titlu pierdut în tranziție.
Organizatorii acestui eveniment sunt filiala Târgu Jiu a Uniunii Artiștilor Plastici din România, în parteneriat cu Primăria Municipiului Târgu Jiu și Centrul de Documentare și Promovare Constantin Brâncuș. Bună seara, doamnelor, domnilor, domnișoarelor, invitați, dragi iubitori de artă. Le-am întâlnit din nou în galeria noastră de artă a orașului Târgu Jiu, sub deviza unei expoziții ce a spart barierele așteptărilor. De fapt, eu am vrut să-i spun colegului nostru și o să spun acum în public, el nu a adus o expoziție aici, ci a adus două expoziții, ca număr de lucrări, iar ca și conținut hermeneutic, fiecare lucrare prezintă un bagaj ce îți dă fix impresia și te lasă să trăiești titlul afișului. Pierdut în tranziție. Cred că titlul, dacă nu, eu am venit de 2 ori azi în galerie și asta e a 3-a oară. Am vrut să le mai revăd o dată înainte de expoziție ca să simt acest mesaj al titlului. Într-adevăr, un singur lucru cred că ar fi putut să încheie Armin, colegul nostru, și cred că își va da seama cuvântul, pentru că circulă foarte mult craniu și m-a dus gândul la Shakespeare. Și toată povestea asta, toată enciclopedia asta de imagini nu face să te pună cu gândul dincolo de faptul că ești pierdut, îți vei pune întrebarea a fi sau a nu fi. Fiecare dintre voi care ați venit să admirați lucrările, vă reinvit să le consumați, să le refiltrați, să descoperiți macro infinit în micro infinit, detaliu în ansamblu, mesaj, conținut, culoare, compoziție, toate sub devizul neo-expresionismului cu influență popară. Armin, prin istoria vieții lui, prin călătoriile pe care le-a avut în Statele Unite, era normal să vină virusat de acest curent acolo, ceea ce de așa e mult pentru Târgu Jiu. E mult. O expoziție ce calitativ ar trebui să meargă de aici în marile orașe, unde cu siguranță va fi și cu siguranță o să vedem cu toții feedback-ul viitoarelor lui expoziții. Nu ne gândim la vorbă, că eu sunt pierdut deja. Mulți colegi mi-au spus, ai emoții? Am emoții. Emoții date de aceste lucrări, care efectiv pe mine m-au tulburat. Sper și pe dumneavoastră și aș vrea să dau cuvântul colegului nostru din filial, să spună și el câteva impresii, dar nu înainte de a mulțumi Centrului de Cercetare Constantin Brâncuș, Consiliul Local Târgu Jiu și Primării, domnului viceprimar, care este prezent prin reprezentantul Centrului Brâncuș, Laurențiu Stoicu și ceilalți colegi care ne-au ajutat moral, cu sfaturi și care cred că nu o să lăsăm armele așa repede jos, noi artiști.
Iar colegii ceilalți care au lipsit astăzi nemotivați din acest eveniment, eu cred că sunt niște activiști care s-au dus să-și cumpere bulioni, iar noi trebuie să avem grijă să nu vină, că e o tendință acum pe lucrările de artă să avem grijă de acești colegi. Am ca o glumă. Acum, Armi, te rog să ne spui două cuvinte. Vă mulțumesc pentru cuvintele frumoase, vă mulțumesc și dumneavoastră că sunteți prezenți la vernisajul expoziției Pierdut în tranziție. Sunt lucrări concepute cam din 2018 până anul acesta, iar multe din ele, chiar în perioada pandemiei, care ne-a afectat pe toți, pe unii mai mult, pe alții mai puțin, dar cumva s-au răsprânt asupra psihicului nostru. Faptul că am fost închiși în case, faptul că am pierdut prieteni, rude, foarte mulți oameni au murit pe nedrept. Ce puteți, sau ce am încercat eu să aduc din aceste lucrări sunt niște povești, fiecare tablou. Eu am preferat să le spun ca un sort de timbre. Sunt niște povești, iar toate însumate au adus acest titlu Pierdut în tranziție. Mulți, atât social cât și cultural, suntem pierduți, din păcate. Ar trebui să fim mult mai sus, mult mai departe, ca țară, ca spirite, ca noi, ca ființe umane, cumva degradarea socială și spirituală care trecem de mulți ani, ne duce tot în jos și un mare păcat. Poate unele lucrări par așa mai tenebroase, dar printre ele, dacă o să aveți răbdare să încercați să le deslușiți mesajele, că sunt pline de semiotică, veți găsi foarte multe mesaje de iubire, mesaje pozitive, care ne obligă să ducem povestea vieții mai departe și să ne aducem aminte frumos de oameni care nu mai sunt printre noi. Tot ce s-a întâmplat în ultimii ani. În continuare, ce să vă spun, vă urez vizionare plăcută și să încercați așa, să mai chemați și prieteni să vadă expoziție. Eu cred că este o expoziție care spune multe povești și cam toți ne regăsim în acele povești. Vă mulțumesc pentru faptul că sunteți aici. Expoziția va fi prezentă pe simenziile galeriilor municipale Constantin Brâncuș din Târgu Jiu timp de 2 săptămâni. Deci avem timp să retrăim. Chiar o să fac o propunere directorului Centrului Brâncuș să scoată și niște scaune, pentru că e la o expoziție atât de aglomerată, chiar e nevoie de un scaunel să stai, să poți să te lași pătruns de fiecare lucrare în parte. Cu această ocazie declarăm vernisajul deschis. Bine v-am găsit la o nouă emisiune Cultura.ro. Mai de toate am invitat să vă abolați la canalul de YouTube Cultura.ro, la pagina de Facebook, dar să și intrați zilnic pe site-ul nostru pentru a descoperi lucruri interesante despre oameni și despre România. Acum îl am alături de mine pe Vlad Armand, un prieten foarte bun, care astăzi m-a invitat la expoziția sa, o expoziție cu lucrări foarte frumoase pe care vă invit să veniți să o descoperiți și voi. Vlad, îți mulțumesc că m-ai invitat la această expoziție. Da, eu sunt bucuros că ai acceptat invitația mea și ești prezent aici. Când e vorba de tine, o să fiu prezent în permanență, pentru că tu ești chiar un tânăr cu foarte mult bun simț și un prieten pe care te poți baza oricând. Da, mulțumesc. Hai să discutăm puțin despre această expoziție. Cât timp ți-a luat până să ajungi în acest punct cu expoziția? De cât timp începi această expoziție? Primele lucrări care le-am început din acest ciclu sunt făcute în
începând cu 2018, deci este un ciclu de 5 ani de zile. 5 ani de zile. Da. Bine, ciclul este mult mai mare, este cumva o selecție din cele 80 de lucrări care fac parte din acest ciclu. Pe Simeze au încăput numai 28. Această expoziție eu am gândit-o într-un spațiu, într-un pavilion mult mai mare, pentru că este nevoie de spațialitate ca să le poți privi și să le înțelegi așa cum eu le-am gândit, cum am gândit acest concept. Din nefericire, spațiul Galeriei Municipale de Artă Constantin Brâncuș nu este adecvat pentru lucrări atât de mari și atât de multe. Este un spațiu cochet, dar micuț. Această expoziție se pliază pe cu totul alt spațiu, nu știu, galerii mult mai mari sau aici discutăm de muzee de artă, unde poate să vedem și la Târgu Jiu un astfel de spațiu în perioada următoare. Da. Sunt discuții, da, sunt discuții, sperăm să se și concretizeze, pentru că orașul Târgu Jiu are nevoie de un spațiu cultural modern și amplasat într-o zonă mult mai accesibilă cetățenilor, vizitatorilor. Galeria de Artă din Târgu Jiu este în acest spațiu încă de la începuturi, dar ca și spațiu urban în care este amplasată, da, este o parcare în față, nu e și un spațiu. Și trebuie plătită de reședință. Da, este într-o parcare, nu nici de cum. Peste tot în lumea asta, spațiile culturale sunt în centrele urbane și acesta este în centrul orașului, dar într-o zonă adiacentă centrului și Târgu Jiu merită o galerie mult mai modernă, mult mai mare și într-o zonă mult mai accesibilă. Hai să ne facem puțin la aceste tablouri. Sincer, am mai spus-o de foarte multe ori și în emisiuni și în ieșirile noastre. Lucrurile tale îmi plac foarte mult, parcă au altceva față de ce am văzut prin alte părți, în alte galerii. Prin aceste lucruri care sunt acum lângă noi, să spun așa, ce ne transmiți? Lucrările mele sunt de o factură postmodernă, țin de două stiluri. Sunt cumva prins între două stiluri, între pop art și neoexpresionism. Sunt stiluri ce țin de cultura afroamericană, în marea lor parte, cultura americană anilor 80-90. Mergând până în zilele noastre, este cumva o adaptare socială prin imagini și semiotică a ceea ce s-a întâmplat în ultimii 5 ani și aia am vrut inclusiv titlul expoziției este Pierdut în tranziție, Lost in Transition. Cumva noi trăim niște vremuri de tranziție. De vreo 30 de ani trăim în tranziție. Da, dar eu personal le simt cumva mult mai accentuate față de ultimii 30 de ani. România, în general, este o țară care trăiește, suntem generații de sacrificiu. De când ne-am născut și generațiile părinților noștri și a bunicilor, tot de sacrificiu s-a discutat. Tot timpul se discută, chiar și în învățământ, generația de sacrificiu. Toți suntem de sacrificiu. Cumva toți trăim într-o tranziție nemeritată. Scuze-mă că fac o mică paranteză. Și arta este tot o durată de sacrificiu. Tot o generație de sacrificiu sunt și cei care sunt acum cu arta. Nu. La nivel mondial, dar și național, cumva trăim niște vremuri bune. Noi, creatorii de frumos tineri, creatorii de artă conceptuală, modernă, se dovedește în fiecare an că tot mai mulți tineri artiști ridică capul și depășesc niște tipare de mult impuse de standardele sociale. Apar galerii noi, muzee noi, colecționari de artă, prețurile tablourilor se vând din ce în ce mai scump și nu, aici tranziția este pozitivă din ceea ce privește lumea culturală artistică. Uite că tu vorbeam de tranziție. Am o curiozitate. Suntem lângă un tablou. Da. Ce reprezintă aici acest tablou legat de tranziție? Păi, acest tablou este povestea creatorului, toate motivele care apar în această lucrare, inclusiv un bust al lui Constantin Brâncuș stilizat, cumva creatorul care... Aici? Da. Interesant. Sunt foarte multe și este o lucrare de tranziție însuși
prin tema ei, prin Golden Times, vremurile de aur, dar în același timp ajungem cumva într-o perioadă veche, antică. Deci cumva o tranziție a omului care încearcă să exprime ceva, a artistului, a creatorului, de la Brâncuși la Michelangelo, sunt foarte multe. Este o evoluție, da, bine punctezi aici. Avem aici the other side, cealaltă parte, este cealaltă față a lucrurilor. Trebuie să privim arta și viața în general, dacă vorbim de tablourile mele și de arta care o fac, sunt niște tablouri curajoase. Eu încerc să aduc curajul, pictez trăiri și sentimente, dar toate lucrurile astea corelate cumva la socialul în care ne raportăm. Eu ca persoană, nu neapărat ca artist. În mod de operele tale, am văzut că ai foarte multă ieșire în afară. Da. Și lumea apreciază lucrările tale. Cum te găsesc cei din afară și unde merge mai bine arta? În afară sau în România? Și am mai avut această discuție unde este mai bine respectați. În afară, mult mai bine în afară, da, sigur. Pentru că lumea privește lucrurile mult mai deschis, mult mai... Nu se leagă de niște stereotipuri. Noi ne-am prea obișnuit în România, zic, marea masă socială, nu neapărat artiștii sau iubitorii de artă care merg pe un anumit segment artistic. În străinătate, lumea a înțeles că dacă își construiesc o casă modernă sau un building, un bloc de locuințe sau un hotel, apelează și la tot ce înseamnă artă modernă ca să aducă un plus de culoare camerelor sau holurilor sau pentru că ce fac eu, cel puțin pânzele mari se pretează în spații gen hall de hotel sau un living foarte generos. Și atunci lumea de acolo cumva își asumă și această parte a lucrurilor, arta, sculptura, pictura, grafica. Un om care investește 1.000.000 de euro într-o vilă, normal că nu se mai duce să-și cumpere dintr-un magazin de bricolaj un print. Își dorește să cumpere ceva autentic, că până la urmă vorbim de autenticitatea lucrurilor, nici de cum de copierea lor. Adică tot ce facem noi creatorii sunt lucruri autentice, sunt lucruri pe care noi le trăim, noi le simțim și noi le creăm. Când de asta suntem creatori de frumos. Dacă vorbeam de creatori și de frumos, la această poziție au venit foarte mulți oameni. Dar am remarcat un lucru. Ai avut alături de tine pe domnul Mihai Țopescu. Da. Care de obicei nu vine la orice expoziție. Și știm foarte bine acest lucru amândoi. Cum te-ai simțit să l-ai lângă tine pe domnul Mihai Țopescu, care totuși este un simbol al acestui județ? Este un simbol și eu sunt măgulit de toată relația noastră de prietenie, de faptul că dumnealui îmi dă încredere să fac ceea ce fac, îi accept tot timpul sfaturile, pentru că sunt sfaturi constructive de la un om care are o carieră și în spate care mulți ne-am dorit eu. Este un artist de talie internațională, a depășit de mult granițele țării și este respectat oriunde, iar pentru mine nu poate să fie decât o bucurie și, nu știu, mă simt măgulit când îl am alături de mine și îl simt alături de mine, nu doar fizic, ci și spiritual. Este un om care, cum am spus, îmi dă încredere și cumva îmi ghidează pașii în artă. Am văzut de asta și am vrut să subliniez faptul că dumnealui nu este foarte mult din casă în Târgu Jiu decât acolo unde se simte apele sale. Dumnealui este un artist care nu are timp, în primul rând, dar timpul este limitat. Volumul de muncă pe care îl are este imens. Noi, tinerii, nu putem să susținem acel volum de muncă. Este cu siguranță este la apogeul carierei, este acolo unde trebuia să fie dintotdeauna și trebuie să fim mândri că suntem contemporani cu dumnealui și să le respectăm și să-i aducem așa un... Cum se cuvine. Da. Că uite, ai vorbit de timp. Cât îți ia să faci un tablou?
De exemplu, tot la tablou din spatele nostru, bine, cei care ne urmăriți acum, o să vedeți... Da, sunt 28 de tablouri. O să vedeți și restul lucrărilor, dar, de exemplu, acest tablou... Da, sunt tablouri de dimensiuni diferite, medii și mari. Un tablou de genul mi-a cel puțin 10 zile, cam în jur de 2 săptămâni, pentru că nu stai să pictezi. Când creezi un tablou, nu stai, te trezești dimineața ca la servici, mergi și îndeplinești planul de lucru și la ora 4 ai terminat. Nu, aici ține de inspirație, de momentul zilei, sunt foarte mulți factori. Cam, dar în jur de 2 săptămâni e mea să finalizez o lucrare. Uite, când ne apropiem de finalul acestei emisiuni, ce le transmit celor care ne urmăresc acum? Eu vă spun, dacă sunteți din Târgu Jiu, veniți să vedeți această expoziție. Dacă nu sunteți din Târgu Jiu, veniți să vedeți această expoziție, pentru că aveți ce vede aici. Da, eu îi îndemn să vină, chiar să vină să viziteze expoziția Lost in Transition. Este cumva ca și cum mai merge la New York. Am adus New York la Târgu Jiu. Eu cred că chiar dacă nu ești un mare amator de artă, dar tablourile mele spun niște povești în care mulți se pot identifica și invit cu drag să vină. Au 2 săptămâni la dispoziție să vadă expoziția. Este deschisă până în 4 decembrie. Deci, confirm, dacă vedeți această expoziție, aveți ce vedea. Și acum că suntem la finalul acestui interviu, vă mai informăm ceva. Intrați pe cultura.ro la rubrica editoriale și o să vedeți niște noturi superbe scrise de Armand, care ar trebui să le dea de gând foarte multora care lucrează în administrațiile publice locale sau județene. Corect? Da, eu încerc doar să-mi aduc un aport lumii culturale prin ideile mele și sper că într-o zi să fie puse în practică. Ai idei foarte faine. Îți mulțumesc încă o dată că mai această expoziție. Da, eu îți mulțumesc pentru faptul că ești prezent aici. Și îți promit că de fiecare dată o să fiu alături de tine. Da, îți mulțumesc frumos. Vă mulțumim că ați urmărit. Acum la final am toată rugămintea să vă abonați la canalul de YouTube culdinuțăura.ro, să intrați pe pagina noastră de Facebook culdinuțăura.ro și să intrați pe site-ul nostru culdinuțăura.ro pentru a vedea România și oamenii săi. Iar unul dintre oamenii care vin promovați în această țară este și Armand, care acum la Până data viitoare, aveți grijă.